Salut, prieteni! Am pe canalul meu YouTube câteva filme legate de corona și de vaccinare și m-am gândit să fac încă un film cu care să închei această serie și anume un film referitor la CovPass. Înainte să se intre subiect, aș vrea să îl salut pe Radu Gabriel, care ține să mă contrazică la unul dintre filmele făcute de mine, spunând că iPhone-ul SE este un telefon inutilizabil din cauza bateriei și nu este solicit la cameră. L-am avut, retur. Iar iPhone 12 Pro Max costă cât o cameră profesională de la Sony. Plus nu văd să filmez o nuntă cu așa ceva. Dacă ești videograf. Da, te salut, Radu Gabriel. Vă salut, prieteni. Sunt Marius. În principiu îți dau dreptate, Radu Gabriel, însă, din experiența mea, cea mai bună cameră este cea pe care o ai cu tine. Cât despre camerele Sony, nu vreau să lansez o dezbatere aici pentru că nu mă consider un videograf, așa cum spui tu, însă cred că sunt camere mult mai bune decât Sony. Și apropo de bugetul cu care am cumpărat iPhone-ul 12 Pro Max, pot să cumpăr o super cameră de la Canon care filmează mult mai bine decât cea de la Sony. Da, asta este părerea mea. Bun, să revenim la subiectul filmului de astăzi. După cum știți, mai nou s-a introdus un certificat COVID. Pentru asta, aici în Germania cel puțin și cred că și în România este o aplicație care se numește CovPass, pe care sunt stocate datele privitoare la imunizarea COVID-19. În urma trecerii perioadei de 2 săptămâni de la ultima vaccinare, am primit o asemenea hârtie, un asemenea certificat cu care îmi pot dovedi faptul că am fost vaccinat. Aceste certificate sunt emise personal, sunt personalizate, conțin datele, cum vedeți, numele și prenumele, data nașterii și un cod unic de identificare. Tehnica modernă de astăzi îmi se permite un pic mai mult și pentru asta există aplicația CovPass. După cum puteți vedea, am 2 certificate, unul pe care l-am făcut cu ocazia primei vaccinări și al doilea care este certificatul definitiv care atestă faptul că sunt vaccinat împotriva COVID cu a doua doză, cu rapelul. Și utilizarea aplicației CovPass este una foarte simplă. Aplicația, apropo, este gratuită. Tot ce aveți de făcut este să descărcați pe această aplicație din Play Store sau din App Store de la Apple și nu avem altceva de făcut decât să scanăm un QR code. Și vedeți că la scanarea primului îmi spune că nu este, vaccinarea nu este completă, s-a realizat prima din două, una din două vaccinări. Și pot să scanez și următorul. Și în acest moment observăm faptul că prima vaccinare, în cazul meu, a fost făcută pe 11, a doua pe 23 iunie. Și avem toate detaliile legate de vaccinul făcut. În cazul meu, eu m-am vaccinat cu Pfizer, după cum se vede aici, BioNTech, și curios dacă această aplicație permite să importăm aceste certificate în Apple Pass. Haideți să vedem dacă o deschidem Apple Pass, Wallet, pardon, plus. Visa. Hai să vedem dacă mă lasă să scanez. Boarding pass, season tickets, scan code. Hai să vedem dacă mă lasă să scanez acest cod. No usable data found. Data found. Da, mi-aș fi dorit ca acest certificat să poată fi transferabil, să poată fi transferat în Apple Wallet. Din păcate, observați că nu se poate face acest lucru. Înainte să închei filmul, aș vrea să verific un lucru și anume faptul că dacă COVID Pass funcționează și în situația în care telefonul este pus în modul avion, da? În care practic nu aveți acces la nicio sursă exterioară și dacă practic acest CovPass este salvat pe telefon. Și observăm faptul că într-adevăr, CovPass este stocat pe telefon. În afară de CovPass, mai există o aplicație care se numește
Corona Warn App sau VARN, în funcție de cum vreți să o pronunțați, ca în germană sau ca în limba engleză, cu ajutorul căreia putem face același lucru și folosi aplicația pentru a scana un CovPass. Și observăm că acesta este dovada celei de-a doua vaccinări. O să scanăm și prima vaccinare. Add certificate. Ceea ce este la fel de simplu și observăm faptul că și această aplicație funcționează și în modul offline. Da? Practic, oferind aceleași servicii ca și CovPass. Din păcate, nici acesta nu mă lasă să îl introduc în Apple Wallet. Ok, prieteni. Eu o să mă opresc aici. În măsura în care ați găsit filmul meu interesant, m-aș bucura să primiți de la voi un like și un share. Și dacă vă plac filmele făcute de mine în general, vă invit să vă abonați și să bifați clopoțelul pentru a fi notificați de câte ori postez câte un film nou. Vă mulțumesc că v-ați uitat și ne vedem în filmulețul următor. Până atunci, rămâneți sănătoși. Ciao!